Salutări și bine venit! Știți sau nu, pe data de 9 iunie au fost alegeri pentru primarii locali și județeni, consilii locale și județene și europarlamentare. De asemenea, nu știu când o să postez video ăsta, dar când îl filmez e 10 iunie, într-o seară de luni, și este gen următoarea zi după vot. Și m-am decis ca un bun cetățean al țării ăsteia, care își dă cu părerea, să vorbesc și despre asta. Întâi de toate, nu uitați de like, subscribe, hrăniți algoritmul ăla că moare de foame. Și totodată și experiența mea cu votul. Also, am auzit că anul ăsta au fost în jur de 1 milion de tineri cu drept de vot care au votat pentru prima dată. Și printre care, ce să vedeți, mă număr și eu. Acum că am precizat astea, să vă zic experiența mea, ce am făcut până la urmă. Bun, deci, întâi ca totul, m-am uitat și o să văd, unde m-au băgat ăștia să votez. Căci stau să mă plimb acum până tot orașul că nu știu unde să votez, mă rog. Caut secția de votare și plec spre aici. Ajung în incinta secției de votare unde trebuia să votez și mă duc ca tot omul să mă uit, să văd în ce încăpere votez. Așa, ajung în încăpere, nu intru bine pe ușă, era în dreptul ușii, era cineva cu o tabletă unde trebuia să-mi scaneze buletinul sau cum se mai numea, că nu mai știu. În fine, trebuia să las acolo oricum, pentru câteva momente. Lângă altcineva care literalmente păzea buletinele și ștampilele și alte persoane care trebuia să dea buletinele de vot. Mă duc, bună ziua, predau buletinul, mă duc la omul care trebuia să-mi dea buletinele de vot, iau buletinele de vot, aștept să se libereze o cabină care literalmente părea mai mult la jumate decât la cabină de vot. Între timp mai răsfez buletinele să văd cum se prezintă trânsele. Apoi iau o ștampilă și mă duc în cabină. Când intru, mare afiș pe perete cu n-ai voie să filmezi sau să faci poze, că ți-e amendă, ceva articol și ce mai scria pe acolo. Și un tuș, de-aia de cerneală, nu știu cum se numește, nu mă întrebați. Deși auzim că ne lasă cu tușul, cu cerneala aia în cabină, la mine, marea mea frică era să nu rămân dracu, fără cerneală de aia. Sau să pun ștampila prost și să-mi anuleze votul, că atâta mai trebuia. Dar am încercat să take my time și să nu mă grăbesc. Până la urmă, unde mă grăbeam? Anyways, încep să mă uit iară pe buletinele de vot, le iau pe toate la rând, deci efectiv, cred că am dat cu ștampila de tușul ăla, de-a găsit toți dracii. Și aia unde era cerneala pentru ștampilă, era din un fel de cutiuță metalică. Și am mai dat așa cu ștampila să văd dacă se vede votul sau ceva. Că de să nu mă trezesc cu surprize pe acolo. Deci efectiv le-am lăsat lor partea aia metalică cu mai multe ștampile decât am pus pe buletinele de vot. Toate bune și frumoase, s-au pus ștampilele pe toate buletinele de vot, s-a votat, mai iau la rând de vreo 3 ori buletinele de vot să văd dacă am votat bine. Așa, just in case. Iau ștampila, mă duc să-mi iau buletinul, pun ștampila de unde am luat-o și după la urne. La urne și mai și că am stat să mă uit de pe puțin de 3 ori, ba pe buletin, ba pe urnă, să mă pun dracu pe cine mai știe unde. Bun, gata și cu urnele, s-a votat toate cele bune, acasă. Și acum v-ați gândit că, asta e tot. Nu chiar, ne uităm să vedem și ce s-a întâmplat. Ce fac un video despre votare și nu zic ce s-a întâmplat și eu astea? Ce e asta, domne? Informațiile pe care o să vi le prezint acum sunt preluate de la Politica la Minut. Este o pagină de Instagram care creează conținut de tipologie politic. Pot spune că au un content bine structurat, pe înțelesul tuturor. Adică chiar și eu, care am, cred că, cel mai minuscul interes față de politică, o înțeleg. Dați-le un follow dacă doriți. Așa, avem aici un exit poll care zice că e de la ora 8 sau era între 8 și 10, anyway. După cum se poate observa... Asta, dacă nu mă înșel, e la europarlamentare, cred. Așa, pragul electoral, după cum se observă. Cum e aur pe locul 2? Deci avem la îndemână și cine ne va reprezenta în Parlamentul European. Bun, avem aici alianța PSD-PNL cu 47%, aur, cum dracu e aur pe locul 2? Explicați și mie cum e aur pe locul 2. Deci... Anyway. Așa, alianța USR, PMP și oricare o fi ăsta. UDMR cu 5%, sus cu 5% partidul lui Didi Șumac. Până aici! Nu se mai poate! Și Nicu Ștefănuță, candidat independent cu 3%. Aici, europarlamentari din partea PSD, din partea PNL, din partea AUR, la USR, reprezentanții UDMR, Sus România, Partidul Mișcarea Populară, okay. Independenți Nicu Ștefănuță și cam atât.
Și din câte am auzit la București, cred că primar general a ieșit Nicu Șordan. Anyway, s-a vorbit și de politică, toate bune. Nu sunt toate bune. Tot refuz să cred că suntem în universul în care literalmente aur e pe locul 2. Deci, știu că nu e un content chiar așa de obișnuit, dar dați-vă cu părerea în comentarii. V-a plăcut video, nu v-a plăcut video? Credeți că nu le-am cu politica? Știu deja că nu le-am cu politica, nu trebuie. Dați-vă cu părerea că de-aia sunteți oameni și de-aia sunt și om ca idee. Nu degeaba am fost la vot. De asemenea, nu uita să dai follow pe Insta ca să vezi când anunț când postez și să-ți înfrumusețezi feed-ul cu niște desene ocazionale, dar aia e. De asemenea, am făcut un desen de tipologie instigare la vot, dar nu cred că am apucat să-l termin. Nu știu. Momentan n-am apucat să-l termin, dar sper că apuc să-l termin până postez video. Îl termin, vă trimit pe Insta. Nu-l termin, nu știu, tot vă trimit pe Insta. Anyway, ne vedem când ne vedem. Adios!